Ne plimbăm cu barca, păsă. Un dâmbu, bă, dâmbu. Dă-i, că nu ești decât pe strada Lonea. Numărul 6. Avansează la 8 acum. Crengile. Bine, spalgi tu barca lui Adi, să vezi. La tati? Da. Vâzlește, așa. Dă-i. Meli. 1, 2. Denis. Dă-i, 1, 2, cu barca pe Străulești. 1, 2. Uitați, acest copil se plimbă pe Străulești. N-are ce face. În casă. Păi mi-a sugat. S-a băgat cu apa asta. Denis, stai acolo. Ce frumos e pe Străulești, te dai cu barca. Da. Bă, piatra! Invers! Uitați-l pe bulgarul cu barca. Da, pe Străulești se dă. Să nu fie rechipă de desubt. Pe Străulești cu barca te dai. Da, apa de 2 metri. Avem o coace, mă. Hai, întoarce. Da, gata. Filmează. La pește, Uitați un om care dă la pe... 1,5 milion taxa pe lună, sau mai degrabă pe an, impozitul de urban central care îl plătim. Adică niciun ban, că e apă. Nu, în actele noastre figurăm cu impozit de urban central și noi dăm la pește pe strada Lonea, cartierul Străulești. Hai, tati, hai! Dăm pe strada Lonea la pește și ne plimbăm cu barca. Așa, mai filmează și pe... Uitați, se plimbă cu barca pe cartierul Străulești, strada Lonea. Tașcă pișcă! A prins un pește mare. Tașcă pișcă! Mamă, n-am un pește, că băgam să nu fac cu... Uitați cum prindem pește pe Străulești. Da, apă mai mare. Stai așa. Da, apă mai mare. Așa. Gata, e dreaptă. Hai la pește! Pește proaspăt avem! Pește de Străulești avem! Ne plimbăm cu barca pe Străulești. Este foarte bun și gustos. Lângă canal să dau, aici e peștele la mare, aici e la mare, ia. Ia, prindem pește, prindem. Aici. Prindem! Am prins! A prins peștele. Ia. Un om care dă la pești și un băiat care se plimbă cu barca. Băi, mai ușor cu vâsele alea, că deranjezi peștele! Mai ușor! Mai ușor cu vâsele, că deranjezi peștele! Vino înapoi! Nu vrea. Nu mușcă deloc, nu vrea. Mușcă numai la fraie de ăștia. Săracul pește! Ne plimbăm cu barca pe Străulești. Nu vrea, bă, neam. Nu vrea, nu pișcă. Nu pișcă. Taci, că trage. A tras, Trage. Pac! A, l-am scăpat, bă. Săracul pește! Măsii. Mâncam și noi un pește prăjit.